Aha. Nu că și seac. Бабушка, наха начал тут типа. Și mai bă, nu mă găsi bă treaba ce ori ăsta, casa mă. Uite că am meza la șum. Partea. Dar văd că n-are deloc grăsime, nu? Da. Dar aia fac. Mie mi se pare mai ușor așa de când împatru. Păi știi de ce? Asta a fost direct, știi tu tot, acasă. A chiar cine? Da mai bucă Simi. Bă, dar puțină grățime are. Da, n-are deloc. Am toți porcii, așa era anul ăsta. Nimeni cum n-atinge una. Nu eu cum îți ziceai acolo. Bă! Bun, gata. În mașină. Și a doua Oxana. Estera, dă-te jos, ia telefonul și încărcătorul, că-l uităm. Mai avem puțin. Eu nu. Dul. Păi nu, că nu mi-a ajuns saci. Trebuia să mai punem și alea. Ca cum s-a chesat? Deci, răsăm. Răsărită Dorină. Da? Vino mai ține Nu aici. le pune pe jos. Te mai zici ce-ar pleacă. Păi nu, alea sunt bune. Ah. Florina, vino ține tu sacul și nu ține tu porc. Da, ține tu astea acum. Stai tu la mâna lui, în dreaptă-i șira, trage la tine. La tine. Așa. Încet, încet. Și tu v-ați tot? Aici, aici, nu te-am piat eu. Unde ți-a căurit? Aha, gata. Așa.
Vezi că dai drumul acolo. Da. Ține tu de aici. Pe partea aia de... Mergi în față. Ei cu tot cu ceafă, nu? Jumate din... Ține Florinco. De cu... Mergi încolo. Dincolo. Da, brac, și tu îți Gata? Da. Mulțumim, Asu. Mulțumim. Hei, alo. Vali, Lilia te vaza na sua Mă, Google Vali. hai, noroc. Asumă-și pretențiosul. Tu. Verul de, anul de. Gele Florin. Uite și Gele mă, Florin. nu Anul de te bani, du. Hai. Eu m-am dat țipa, nu ți-am că mai dat tu. Mă, da tu disipa, ăsta. Și te eu mi-te acasă, nu? De drum. Cum asta cel dript al Șalvin? Am alus asta. Ajutorii. Da. Nu mă pala lui. Ia, Nu vreau. Eu stau tu țipa, Marin. Hai.